Strada Armenească, colț cu Gălnicianu la magazinul Șafran. Ăștia și-au ridicat trotuarul în sus și drugul de la Nisporeni cu drugul lui cu Ford de la Chișinău parcat așa ca să ocupe tot trotuarul. Zice cum ar fi să vii cu căruciorul pe aici. Și la fel e și mai departe, tot pe strada cu Gălnicianu. Blocat trotuarul total. Acolo la fel, oamenii trebuie să ocolească pe carosabil mașinile. Dar lui Chirtoac și îi pasă. Alt șmecher și-a făcut praguri pe trotuar. Cum să pornești pe aici cu căruciorul, cu bicicleta? Cu alt fel de rotile. Nici o șansă. Și construit recent. De când primăria s-a lăudat că nicio construcție nu va fi acceptată dacă nu o să aibă pante de acces.